Ce faci, Cezărica, aici? Culeg lămâi. Ce faci? Culeg lămâi. Culegi lămâi? Da. De la noi din România? Hai, mami, că toată lumea te întreabă dacă rezistă lămâi și tu le răspunzi cu da. Rezistă lămâiul la noi în țară? Da. Da. Salutare, prieteni! Știu că pare ciudat. Sunt la cules de lămâi, un lămâi rezistent la ger, un lămâi care este foarte ușor de cultivat și dacă stați cu mine până la final vă voi spune 4 lucruri interesante despre acest lămâi. Cei care sunt pentru prima dată pe canalul nostru ar fi bine să se aboneze și să apese clopoțelul pentru notificări, pentru că vom pune filmulețe, zicem noi, din ce în ce mai interesante. Și nu uitați că nu este greu să facem lucrurile, greu este să ne punem în starea de a le face. Primul lucru despre care vă voi povesti este originea plantei. Este originar din Himalaya, unde și-a și ridicat rezistența la temperaturile scăzute, făcându-l să fie singurul citric care se poate cultiva la exterior fără a fi necesară protecția. Este un arbust spinos cu frunze căzătoare, care poate atinge înălțimi de 6-8 metri dacă este cultivat direct în grădină, sau 2 metri jumate dacă este cultivat la ghiveci. E foarte rezistent la temperaturi scăzute, trecând cu succes peste ieri cu temperaturi negative de minus 30 de grade, fiind cultivat în nordul Europei, unde coaja fructelor era uscată și confiată pentru a fi folosită pe perioada de iarnă. Chiar și coloniștii americani o cultivau această plantă pentru că fructele conțin o cantitate destul de mare de pectină, pectina fiindu-le utilă în procesarea gemurilor și a jeleurilor. Punctul 2, plantarea, fiind un arbust nepretențios, după cum vedeți și noi îl avem în câmp afară, în pământ normal, se poate planta în orice tip de stol, cu condiția să fie bine drenat, deci nu are nevoie de să băltească apa. Dă rezultate foarte bune din experiența noastră dacă este plantat la semi-umbră și în soluri un sol slab acid, adică un pH între 6 jumate. După cum vedeți, el acum e toamnă și încă mai are fructe pe el. Astea ce au căzut jos, recoltăm doar ce cad din el. Se desprind destul de ușor, dar sunt care se mai țin, unde, uitați, aici mai avem. Poate fi plantat atât solitar, pentru că este o plantă foarte decorativă, cât și sub formă de garviu. Plantarea recomandată de noi este o groapă de minim 50 de centimetri, jumate de pământ se pune într-o parte, jumate într-o parte, ca apoi să inversăm, pentru că pământul de deasupra este fertil și atunci partea de jos o amestecăm cu puțin gunoi de graj dacă găsim, dacă nu gunoi, îngrășăminte naturale din comerț. Noi folosim ceva de la Dainsa, Natur Complet G. O să vedeți în videoclipul care îl pun în descriere, vă pun un link acolo în descriere. Perioada de punctul 3, vom vorbi despre înflorire și fructificare. Este o plantă autofertilă, polenizată de albine. Are o perioadă de înflorire din aprilie până în mai, iar perioada de coacere a fructelor este undeva septembrie-octombrie, chiar începutul lui noiembrie. Noi suntem pe 3 noiembrie și deja fructele sunt toate coapte. Le-am lăsat să cadă jos pentru că le recoltăm mult mai ușor, suntem siguri că sunt coapte. Sunt cantități destul de mari în literatura de specialitate, am găsit în America undeva la 14 kg pe plantă. Vreau să vă spun că în curtea unui prieten unde am plantat noi prima dată, avem o plantă, cred că de 8 ani, care anul acesta am recoltat de la ea undeva la 20 de kg de fructe.
destul de productiv. Lămâiul trifoliat produce din abundență. Dacă înainte cu un an toamna a fost lungă și călduroasă, avem producții destul de mari. Punctul 4. Utilizarea fructelor. Nu este recomandat consumul în cantități mari, însă fructele sunt deosebite, au un gust între portocală și grapefruit. O felie de fruct de Poncirus trifoliata dă un parfum deosebit într-un gin tonic, dar la fel de bine dacă sunt lăsate 2 săptămâni după recoltare, produc undeva la 20% suc de lămâie concentrat pe care îl putem dilua și obținem o băutură răcoritoare foarte, foarte bună. Sunt persoane care obțin din aceste fructe o marmeladă dulce acrișoară, doar că ne trebuie o cantitate destul de mare de fruct, pentru că fructul are multe semințe și atunci ne trebuie o cantitate destul de mare de fructe pentru a obține o porție medie de marmeladă. Sunt foarte utilizate în China, se deshidratează, se fac pudră și se folosesc efectiv ca un condiment. Mai există varianta în care scoarța este folosită pentru răceli, pentru tratarea răcelilor, iar frunzele proaspete se fierb și se consumă după fierbere. Este un arbust care, în afară de faptul că e comestibil, este și decorativ, pe care noi nu îl tratăm cu nimic special, nu facem tratamente fitosanitare și după cum vedeți este cât de mic, a fost plin de lămâi. Avem lămâile, în afară de ce am cules noi, sunt efectiv și în partea cealaltă a gardului, au mai rămas. Ia uitați că ele, cred că dacă îl scuturi, mai cade. Ia uite. Da? E cu frunze căzătoare. Scoarța va rămâne peste iarnă verde, este decorativ și în timpul iernii. Producții foarte bune și mai mult de atât, nu trebuie să-i ducem grija, să-l protejăm dacă e ger. Înflorirea este spectaculoasă. Cred că nu necesită eforturi să-l cultivăm. Așa că vă doresc numai bine în tot ceea ce faceți și nu uitați că lucrurile nu sunt greu de făcut, greu este să ne punem în starea de a le face. Dacă v-au fost utile informațiile din acest clip, ne ajută foarte mult o distribuire. Dacă dați și un like și vă și abonați, e peste orice așteptare.